The days of waiting. Zilele așteptării. Impactul asupra bisericii false și impactul asupra bisericii adevărate. În capitolul 12 din Daniel aflăm despre o mare taină, adică faptul că Dumnezeu a descoperit unele evenimente uimitoare din timpul sfârșitului, dar lui Daniel i-a spus să țină ascunse cuvintele și să pecetluiască cartea până la vremea sfârșitului. Și din nou, în versetele 8 și 9, și am auzit, dar n-am înțeles, și am zis, Doamne, care va fi sfârșitul acestor lucruri? Și el a zis, du-te, Daniel, căci cuvintele sunt închise și pecetluite până la timpul sfârșitului. Mare întrebare de când Daniel a scris despre aceste profeții ale timpului sfârșitului este, când este timpul sfârșitului pentru ca aceste cuvinte date lui Daniel să fie înțelese? Ca să fie și mai tainic, în capitolul 12, lui Daniel i s-au dat trei perioade de timp pe care noi le numim profețiile timpului. În versetul 7 avem expresia va mai fi o vreme, două vremuri și o jumătate de vreme. Studenții Bibliei au învățat că expresia vreme reprezintă un an profetic care are 12 luni, a câte 30 de zile fiecare, însumând 360 de zile. O vreme înseamnă 360 de zile. Două vremuri este de două ori 360, ceea ce înseamnă 720 de zile. Jumătate înseamnă o jumătate de vreme sau jumătate din 360 de zile, ceea ce înseamnă 180 de zile. Adunând totul la un loc, 360 cu 720 și cu 180, obținem 1260 de zile. Această metodă de calcul este confirmată în Apocalipsa 11, cu versetele 2 și 3. Vor călca în picioare Sfânta Cetate 42 de luni. Cei doi martori vor proroci 1260 de zile. Putem calcula cu ușurință că 42 de luni, a câte 30 de zile fiecare, înseamnă 1260 de zile, ceea ce este apoi clar confirmat de următorul verset. În Ezechiel 4 cu 6, găsim un alt mod în care Dumnezeu vrea să înțelegem metodele sale de calculare a timpului profetic. Îți pun câte o zi pentru fiecare an. Yes, now we know that we are to calculate. Acum știm că atunci când calculăm zilele profetice, ele reprezintă un an literal. Așadar, cele 1260 de zile simbolice reprezintă 1260 de ani literali. Să ne întoarcem la cele trei profeții tainice despre timp. În Daniel 12 cu 7, tocmai am calculat cei 1260 de ani, dar în versetul 11 citim. Vor fi 1290 de zile. Iar în versetul 12, ferice de cine va aștepta și va ajunge la cele 1335 de zile. Avem în fața noastră, în mod clar, trei profeții ale timpului. 1260 de ani, 1290 de ani și 1335 de ani. Prima perioadă, 1260 de ani, trebuie să ne conducă la timpul sfârșitului. Timpul sfârșitului are o dată de începere și totuși continuă, deoarece denotă o perioadă de timp.
A doua perioadă, 1290 de ani, ne conduce la un an la care cei curățiți, cei înțelepți, vor începe să dobândească înțelegere. Totuși, și în aceasta acoperă o perioadă de timp. Iar cea de-a treia perioadă, 1335 de ani, ne aduce la o dată în care va începe un eveniment foarte special de binecuvântare. Ca și cele două perioade anterioare, perioada are o dată exactă de început, dar binecuvântarea profețită continuă și după aceasta. Dumnezeu nu a intenționat ca cei răi sau creștinii nominali să înțeleagă aceste profeții ale timpului. El a ascuns însemnătatea lor pentru a fi înțelese doar de cei care se află în starea corectă a inimii, de creștinul consacrat, conceput de spirit, precum și de cei care au o minte smerită și care pot fi învățați. Cu toate acestea, ei aveau să trăiască atunci când aceste perioade de timp se împlineau, astfel încât cartea pecetluită să fie deschisă spre înțelegerea lor. Interesant este că în cea de-a doua perioadă de timp profețită, primim un indiciu cu privire la data de la care ar trebui să începem să calculăm aceste perioade de timp. In Daniel 12, în Daniel 12:11, citim: de la vremea când va înceta jertfa necurmată și de când se va așeza urăciunea pustiitorului, vor mai fi 1290 de zile. In this verse, în acest verset aflăm că pentru a identifica corect data de început, trebuiau să se întâmple două lucruri. În primul rând, trebuia să se așeze urăciunea pustiitorului, adică învățătura Bisericii Romano-Catolice, conform căreia preoții pot transforma pâinea și vinul în trupul și sângele lui Isus și apoi să-l ofere ca o jertfă proaspătă la fiecare ceremonie a liturgiei, cel puțin în fiecare duminică, dar care poate fi făcută și zilnic, care exista încă din anul 391 după Hristos. This, in effect, set aside aceasta, de fapt, anula jertfa lui Isus, pusă odată pentru totdeauna, care singură poate asigura îndreptățirea noastră. Is the core doctrine of Roman Catholicism. Aceasta este doctrina de bază a romano-catolicismului. În al doilea rând, această urăciune trebuia să fie așezată, adică ridicată la o poziție de putere. Un exemplu al acestei expresii îl găsim în Daniel 2:44, unde citim în parte: în vremea acestor împărați, Dumnezeul cerurilor va ridica o împărăție. Da. A ridica înseamnă a fi ridicat într-o poziție de putere și autoritate. Deoarece urăciunea pustirii este Sfânta Liturghie Romano-Catolică, ne uităm înapoi în istorie pentru a afla când a fost instaurată papalitatea la putere. Acest lucru îl putem găsi cu ușurință în documentele istorice. Împăratul roman de răsărit, Justinian, a vrut să încerce să-și consolideze influența în partea de vest a Imperiului Roman. A vrut ca acesta să fie o persoană de prestigiu și să fie de acord cu convingerea sa teologică că Dumnezeu și Isus sunt aceeași persoană. În acest scop, el a decretat că episcopul Romei este capul tuturor bisericilor sfinte și al tuturor preoților sfinți al lui Dumnezeu. Acest lucru s-a întâmplat în anul 533 după Hristos.
Cu toate acestea, abia în anul 539 după Hristos, armata lui Justinian a reușit să învingă puterea dominantă a ostrogoților în Italia. Aici putem înțelege că ambele cerințe au fost îndeplinite, adică acum urăciunea era instalată la putere. Prin urmare, avem data istorică, 500 anul, 539 după Hristos, timp în care pot începe cele trei profeții ale timpului. Întorcându-ne la prima profeție a timpului, dorim să citim Daniel, capitolul 12, versetele de la 4 la 7, traducere cu câteva corecturi. Dar tu, Daniel, închide cuvintele și pecetluiește cartea până la vremea sfârșitului. Mulți vor alerga încoace și încolo și cunoștința se va înmulți. Atunci Daniel s-a uitat și iată că erau alți doi, unul de partea aceasta a malului potopului și celălalt de partea cealaltă a malului potopului. Și au zis împreună către omul îmbrăcat în in, care era deasupra apei râului, cât va mai dura până la sfârșitul acestor minuni? Și am auzit pe bărbatul îmbrăcat în haine de in, care era deasupra apelor potopului, când a ridicat mâna dreaptă și mâna stângă spre cer și a jurat pe cel ce trăiește în veci că va fi pentru o vreme, vremuri și jumătate și toate aceste lucruri se vor împlini atunci când se va sfârși zdrobirea puterii poporului sfânt. Prima perioadă de timp profetic începe în anul 539 după Hristos și continuă timp de 1260 de ani, încheiindu-se în anul 1799 după Hristos. Această dată reprezintă începutul timpului sfârșitului. Sunt câteva evenimente foarte cunoscute care au avut loc în anul 1799. Cu toate acestea, dorim să ne concentrăm atenția asupra a ceea ce ar putea însemna scripturile pe care tocmai le-am citit cu privire la anul 1799. Această dată marchează sfârșitul sfărâmării sau zdrobirii puterii poporului sfânt. Poporul sfânt se referă la cei concepuți de Spirit Sfânt. Puterea lor este adevărul din cuvântul lui Dumnezeu. Cine zdrobise adevărul? Pe același sistem romano-catolic care fusese ridicat la putere cu exact 1260 de ani mai devreme, în anul 539 după Hristos, Napoleon și-a pus generalii să-l aresteze pe Papa Pius al VI-lea în anul 1798, târându-l din Capela Sixtină și băgându-l în închisoare în Franța. A murit tot încarcerat în anul următor, respectiv în anul 1799, marcând astfel foarte clar sfârșitul puterii papalității de a persecuta adevărul și poporul adevărului. De asemenea, în anul 1799 s-a încheiat Revoluția franceză, care a început în anul 1789. Acest lucru este simbolizat în expresia apele potopului din versetele 6 și 7. Această expresie este aceeași cu apele potopului care au ieșit din gura balaurului și a șarpelui, așa cum este consemnat în Apocalipsa 12, versetele 14 până la 16, unde citim: și cele două aripi ale vulturului celui mare au fost date femeii ca să zboare cu ele în pustie, în locul ei unde este hrănită o vreme, vremi și jumătatea unei vremi, departe de fața șarpelui. Atunci șarpele a aruncat din gură apă, ca un râu, după femeie, ca să o ia râul. Dar pământul a dat ajutor femeii. Pământul și-a deschis gura și a înghițit râul pe care îl aruncase balaurul din gură.
We're instantly struck. Ne frapează instantaneu faptul că avem exact aceeași perioadă de timp de 1260 de ani. Femeia simbolizează elementul mai pur al celor concepuți de Spirit Sfânt. Ea a fost hrănită spiritual de adevărurile din Vechiul și Noul Testament, înțelepciunea reprezentată de cele două aripi ale vultului. Spre încheierea celor 1260 de ani, Satan a căutat să creeze o oscilație de pendul a sentimentelor publice pentru a-i încuraja să îmbrățișeze mai pe deplin vechea ordine a aristocrației și a controalelor bisericii. El a făcut acest lucru prezentând adevăruri revoluționare cu privire la drepturile individuale ale cetățenilor. Cu toate acestea, indiferent cât de inteligent a fost Satan în această tactică, Dumnezeu a condus-o spre bine. Era momentul ca pământul, adică oamenii de rând din Franța, să accepte aceste noi idei de libertate și, de fapt, a existat foarte puțină oscilație a pendulului care a încurajat o întoarcere la vechiul status quo. Astfel, vedem atât din Daniel cât și din Apocalipsa că timpul sfârșitului a adus, într-un sens, sfârșitul puterii papalității de a persecuta, așa cum a făcut-o timp de peste 1000 de ani. Această parte a profeției s-a împlinit. Totuși, într-un sens mai larg al timpului sfârșitului ca perioadă de timp, distrugerea completă a papalității va avea loc într-o perioadă de timp mai lungă și mai îndelungată, după cum arată alte profeții. Cu toate acestea, în sensul macro al timpului sfârșitului, este perioada de timp în care vechea ordine a lucrurilor, vechile ceruri și vechiul pământ, vor dispărea în cele din urmă în marele timp de necaz. Acest lucru este adus chiar de mijloacele pe care Dumnezeu le-a pus în mișcare, creșterea cunoștinței și alergarea încoace și încolo, toate acestea fiind deja prezentate de vorbitorii anteriori. De asemenea, observăm că acest timp al sfârșitului este o perioadă de timp cunoscută sub numele de Ziua Pregătirii, prezentată și ea anterior. Este suficient să spunem aici că toate acestea au ca scop pregătirea pentru binecuvântările promise și profețite pentru cei care așteaptă revenirea Regelui Isus, care se întoarce cu împărăția sa, cunoscută și sub numele de cerurile noi și pământul nou. Este foarte interesant de observat că istoria consemnează că mulți creștini din Europa și America de Nord studiau intens cărțile profetice Daniel și Apocalipsa exact în această perioadă. De fapt, președintele John A. Adams a chemat la o zi națională de post solemn, umilință și rugăciune pe data de 9 mai 1798. Preocuparea deosebită era infidelitatea crescândă, așa cum s-a văzut în Revoluția franceză. În acea zi, se consemnează că numeroși slujitori și clerici au ținut predici în care chiar capturarea și întemnițarea papei de către generalul Berthier al lui Napoleon era împlinirea profeției lui Daniel despre cele 1260 de zile și că se aflau în timpul sfârșitului. Remarcabil! Among many. Aceasta a fost atmosfera în rândul multora, în timp ce, în același timp, a existat o împotrivire considerabilă din partea altor clerici din cadrul confesiunilor tradiționale. A doua profeție a timpului se găsește în Daniel 12, versetele de la 8 la 11, unde citim: Eu am auzit, dar n-am înțeles și am zis: Domnul meu, care va fi sfârșitul acestor lucruri? El a răspuns: Du-te, Daniele, căci cuvintele acestea vor fi ascunse și pecetluite până la vremea sfârșitului. Mulți vor fi curățiți, albiți și lămuriți. Cei răi vor face răul și niciunul din cei răi nu va înțelege, dar cei pricepuți vor înțelege.
De la vremea când va înceta jertfa necurmată și de când se va așeza urâciunea pustiitorului, va mai fi 1290 de zile. Așa cum am demonstrat mai înainte, timpul nostru profetic începe în anul 539 după Hristos și continuă până în 1829 după Hristos. Observăm că acest timp final este la doar 15 ani după 1799 după Hristos, începutul timpului sfârșitului. Între aceste două date avem minunata înviorare pentru sfinți cu apariția diferitelor societăți biblice. Citim cu mare satisfacție că Dumnezeu a rânduit ca, la scurt timp după zdrobirea puterii adevărului, după ce zdrobirea puterii adevărului a fost oprită, să vină un timp al înțelegerii. Da, venise timpul ca cartea lui Daniel să înceapă să fie înțeleasă. Era timpul prezis pentru cei cu inima curată, pentru cei care, prin încercările credinței lor, vor începe să devină înțelepți prin înțelepciunea cerească, care vine de sus. Aceștia sunt cei concepuți de Spiritul Sfânt, deosebiți de cei răi, clasa neghină, cei care sunt doar creștini cu numele, sunt cei care continuă să creadă și să învețe doctrinele din viacurile întunecate și să le practice în mod greșit. Cei care vor rămâne în starea de cetate, fiind încă ținuți captivi în Babilonul cel mare mistic, atât în sistemul papal, cât și în cel protestant. După cum vom demonstra imediat, aflăm că înțelegerea specială cuvenită atunci era ca sfinții să fie pregătiți pentru întoarcerea imediată a Domnului Isus, a doua sa venire și începutul mileniului. Iar la acest timp convenit, mai mulți mesageri ai acestui adevăr, al apropierii întoarcerii Domnului, erau convinși și că întoarcerea Domnului Isus va fi înainte de mileniu. Majoritatea bisericilor învățau că Isus se va întoarce după mileniu. Acest lucru a fost predicat în Europa, Asia și America. Cu toate acestea, cel mai proeminent predicator a fost un anume frate William Miller. Fratele Miller a fost cel mai mare dintr-o familie de 16 copii. Tatăl său a fost capitan în războiul revoluționar. El a fost învățat de către mama sa, evlavioasă, să respecte Biblia ca fiind descoperirea lui Dumnezeu pentru om. El a fost un cititor înfocat, stând treaz nopțile pentru a citi cărți împrumutate la lumina șemineului. În tinerețe, a devenit dezorientat discuțiile cu deiștii care prezentau presupuse contradicții în Biblie. Când Miller a cerut ajutorul diferiților preoți pentru a explica aceste probleme, aceștia nu au fost în stare. Cu toate acestea, Miller a crezut în Dumnezeu, doar că nu știa cum să-L înțeleagă. În cele din urmă, în anul 1816, și-a luat Biblia sa de $18 și concordanța lui Crudom de $8, a lăsat deoparte toate comentariile și opiniile preconcepute și a petrecut 2 ani într-un studiu intensiv al Bibliei. A studiat sistematic și a permis ca textele scripturale să dovedească scripturile. Studiile lui au dovedit că în planul lui Dumnezeu erau perioade de timp profetice. Din nefericire, înțelegerea sa cu privire la datarea profețiilor despre timp din Daniel se baza pe o presupunere greșită, și anume că cele 3 profeții ale timpului au început la date diferite. Acest lucru l-a condus să stabilească în mod inexact că Iisus se va întoarce în octombrie 1843, ajustată ulterior la octombrie 1844, exact 30 de ani mai devreme. De asemenea, s-a înșelat și în privința modului în care Domnul se va întoarce și cum își va stabili împărăția. Cu toate acestea, convingerile sale și sacrificiul său dezinteresat pentru a răspândi această speranță a apropierii întoarcerii lui Isus, au făcut exact ceea ce a dorit Domnul. El a fost vocea principală în a stârni inimile și mințile sfinților
care așteptau cu nerăbdare întoarcerea Domnului lor. Fratele Miller a fost foarte ezitant în a predica modul în care înțelegea el datarea întoarcerii lui Isus, fiind îngrijorat că poate nu înțelegea ceva în mod corect. În jurnalul său personal, în care își făcea notițe despre diferite lecții, apare anul 1828. Cu toate acestea, în anul 1831, focul despre acest subiect înfrânat înăuntrul său l-a condus să facă un legământ cu Dumnezeu, că dacă îi va deschide o cale pentru a vesti aceste adevăruri, atunci o va face. Fără ca el să știe, chiar în acel timp, un tânăr nepot se îndrepta călare spre casa lui, invitându-l să vorbească în casa lui, la 16 mile distanță, în duminica următoare, deoarece predicatorul lor urma să fie plecat. Așadar, la doar o jumătate de oră de la încheierea acestui legământ cu Dumnezeul său, Dumnezeu i-a oferit ocazia. Din acel moment, în jurul acestui creștin umil și nerânduit, avea să înceapă și să se formeze mișcarea adventistă. El a demonstrat în continuare spiritul corect prin faptul că nu a acceptat bani pentru călătoriile sale, insistând să folosească propriile fonduri de la ferma sa. De fapt, sunt multe lucruri la el care ne amintesc de experiențele fratelui Russell din tinerețe și de studiul timpuriu al Cuvântului lui Dumnezeu. Predicatorii adventiști mileriști au predicat mai întâi în biserici mai mici și în case, dar pe măsură ce interesul a crescut, au înființat întâlnirile de tabără. Acestea erau exact așa. Participanții stăteau și mâncau în corturi mari. La unele au participat 10.000 de persoane interesate. Vrem să amintim că sistemele nominale ale bisericii nu erau interesate de a doua venire a Domnului, învățând în mod incorrect că trebuie să convertească întreaga lume înainte ca Domnul să se întoarcă. Aveau de gând să instaureze împărăția lui Hristos înainte ca El să fie prezent. Cât de nechipzit și de absurd, cât de nescriptural. Și astfel, ce reîmprospătare a fost mesajul fratelui Miller. A reaprins o speranță de mult timp adormită că Iisus își va ține într-adevăr promisiunea că, dacă mă duc și vă pregătesc un loc, mă voi întoarce și vă voi primi la mine, ca acolo unde sunt eu, să fiți și voi. După cum citim în Ioan 14:3. Unii dintre predicatorii adventiști au identificat papalitatea ca fiind mama prostituatelor și denominațiunile protestante ca fiind fiicele ei din Apocalipsa 17. Unii încurajau de asemenea ca adevărații copii ai lui Dumnezeu să iasă din ea, adică din bisericile Babilonului. Multe dintre acestea au contribuit fără îndoială la setarea tonului pentru curățarea continuă a clasei sanctuarului. Vrem să menționăm că frații George Storrs și fratele Henry Grew au fost amândoi credincioși în datarea întoarcerii lui Isus și a mileniului în anul 1844. Cu toate acestea, acești doi predicatori nu credeau în chinul veșnic și nici în nemurirea sufletului. De fapt, la pagina 71 din articolul, din reprintul 1880, fratele Russell scrie cu mare drag despre fratele George, de sănătatea precară acesteia și tipărește o parte dintr-o scrisoare de la el. După marea dezamăgire din anul 1844, acești creștini evlavioși au fost fie împrăștiați, fie au sfârșit prin a se alătura unia dintre cele trei diviziuni, dintre care una s-a destrămat în cele din urmă. Din una dintre cele două rămase s-au dezvoltat adventiștii de ziua a șaptea. Aceștia au urmat viziunile și învățăturile promulgate de o doamnă Ellen White, despre care ei cred că a fost o profeteasă
care la vârsta de 12 ani l-a auzit pentru prima dată pe fratele Miller și se pare că a participat la unele dintre întâlnirile ulterioare din tabere sau corturi. Ridicolul și batjocura aruncate asupra mileriștilor înainte de marea dezamăgire au fost mari. Cu cât mai intense a fost după aceea, dar acest lucru făcea deci parte din procesul de curățire profețit în Daniel 12:10. Vă încurajăm să recitiți sentimentele fratelui Miller, așa cum sunt citate în volumul 3, pagina 90, și aprecierile fratelui Russell cu privire la acestea. Acum dorim să discutăm pilda celor 10 fecioare din Matei 25, versetele 1 până la 12. Vom analiza doar prima parte. Împărăția cerurilor se va asemăna cu 10 fecioare, care și-au luat candelele și au ieșit în întâmpinarea mirelui. 5 din ele erau nechipzuite și 5 înțelepte. Cele nechipzuite, când și-au luat candelele, n-au luat cu ele un de lemn, dar cele înțelepte, împreună cu candelele, au luat cu ele și un de lemn în vase. Fiindcă mirele zăbovia, au ațipit toate și au adormit. La miezul nopții s-a auzit o strigare. Iată mirele, ieșiți-i în întâmpinare. Atunci toate fecioarele acelea s-au sculat și și-au pregătit candelele. Fraților, să ținem minte că aceasta este o pildă profetică a lui Isus, foarte specială, pentru că este pentru noi, cei care trăim în timpul sfârșitului. Cele 10 fecioare reprezintă pe cei concepuți de spirit care erau intens interesați de întoarcerea iminentă a lui Isus, în special după anul 1829. Uleiul reprezintă Spiritul Sfânt al Iluminării, iar candelele lor reprezintă Biblia. Ei înșiși sunt vasele. Pentru a fi înțelepți, avem nevoie de Spiritul Sfânt al Iluminării prin studierea Bibliei și în noi înșine, ceea ce reprezintă o creștere creștină potrivită. Fecioarele au dormit în mod figurativ când, în octombrie 1844, speranțele lor în întoarcerea lui Isus au fost spulberate. Cu toate acestea, pe măsură ce strigătul că mirele Isus s-a întors în octombrie 1874 s-a răspândit, fecioarele care trăiau în acel timp și de atunci încoace au primit dovezile scripturale ale prezenței sale. Această paralelă de 30 de ani, 1844 până la 1874, este exact ceea ce s-a întâmplat la prima venire. Toți oamenii erau în așteptarea lui Mesia, în timpul care s-a născut Isus. Să ne gândim la Luca 3:15. Cât de remarcabil! Acesta este primul dintr-o serie de evenimente paralele între prima și a doua venire a Domnului nostru. În ceea ce privește profeția despre ultima perioadă de timp, din Daniel 12:12, ferice de cine va aștepta și va ajunge până la 1335 de zile, dorim să subliniem gândul va aștepta. La fel ca în pilda celor 10 fecioare pe care tocmai am analizat-o, Domnul subliniază faptul că trebuia să existe o întârziere în așteptarea sfinților, deși aceasta nu putea fi anticipată înainte de dezamăgire. Acest lucru este pentru noi, care trăim după întârzierea aparentă, ca un mijloc de confirmare profetică în istorie, că suntem corecți în înțelegerea noastră că mirele nostru s-a întors. O lecție minunată despre aceste evenimente se găsește în 1 Împărați, capitolul 18 și capitolul 19. Cu toate acestea, din cauza timpului, nu putem discuta decât o parte din lecții. Ați putea să citiți articolele din reprintul 4.2.1.1, acesta nu este scris de fratele Russell, și reprintul 5.7.5.2. Cei 3 ani și jumătate, respectiv 1260 de ani care s-au împlinit în anul 1799, deci cei 3 ani și jumătate de secetă pentru cuvântul lui Dumnezeu s-au încheiat.
Au început ploile din Biblii, au început ploile de Biblii ieftine, începând din anul 1804. Atunci clasa Ilie, aceeași cu cei care au fost curățiți și albiți și cele 10 fecioare, a fugit înapoi în condiția de pustiu, în afara orașului babilonian al creștinătății, unde, din cauza dezamăgirii lor, au adormit. Dar Domnul a trimis un înger, fratele William Miller, să le trezească și să le ofere turte coapte și o cană cu apă la căpătâiul lui. Acest lucru reprezintă modul în care fratele Miller a oferit hrană inteligentă în timpul potrivit și întărirea cu adevărul pentru acel timp, pentru a oferi o hrană spirituală credincioșilor obosiți ale lui Dumnezeu. Această hrană la timpul potrivit însemna că Domnul Iisus se va întoarce înainte de începerea viacului milenar, nu după aceea, așa cum se credea în mod obișnuit. Că cei care iubeau venirea lui trebuiau să-și pregătească inimile și mințile pentru a fi acceptați de el. Cu toate acestea, așa cum se arată în viața lui Ilie, el a adormit din nou, dezamăgirea din anul 1844. Cu toate acestea, Domnul a trimis un alt înger pentru a trezi și a hrăni din nou clasa Ilie cu hrană la timpul potrivit. Acest lucru s-a întâmplat prin slujirea fratelui Russell, al șaptelea înger. Nu putem să nu observăm că amândoi acești îngeri mesageri, fratele Miller și fratele Russell, deși extrem de activi în propria lor viață spirituală, și-au transmis mesajele publice la 2 ani după datele profetice. Data fratelui Miller din anul 1829, urmată de lucrarea sa publică din anul 1831, iar a fratelui Russell, data de 1874, urmată de lucrarea sa publică din anul 1874. Puteți citi articolul din reprintul 3820 până la reprintul 3822. Oare de ce s-a întâmplat așa? Această perioadă de 2 ani. Sugerăm că, așa ca și Moise sau Apostolul Pavel, care, după ce au fost aleși de Dumnezeu, nu s-au angajat imediat în lucrarea lor publică, la fel și acești bărbați evlavioși nu au fost plini de mândrie sau nu s-au străduit să obțină recunoașterea publică. Nu. Acești creștini credincioși au vrut să fie absolut siguri de descoperirile lor scripturale și de capacitatea lor de a le dovedi înainte de a stabili că era într-adevăr voia Domnului ca ei să ducă mesajul lor în fața publicului. Niciunul dintre ei nu a fost slujitor rânduit. Niciunul dintre ei nu au activat ca reprezentant al vreunei confesiuni. Dimpotrivă, ambii și-au folosit banii proprii pentru a-și finanța eforturile. Ambii au îndurat reputația, critici aspre și acuzații false. Și în cele din urmă, amândoi au suferit un sentiment de dezamăgire. Dar amândoi au recunoscut acest lucru și au continuat să trăiască ca și creștini credincioși până când Domnul a hotărât că este destul. Revenind la anul 1829, fratele Russell face o legătură foarte interesantă cu Apocalipsa 10, a se vedea volumul 3, paginele 89 și 90. Observația sa se referă la cărticica deschisă, pe care o sugerează ca fiind deschiderea treptată a înțelegerii înțelepților sau a oamenilor sfinți, începând cu anul 1829. Sunt câteva corelații între Apocalipsa 10 și Daniel 12, dar vom examina pe scurt doar două. În Daniel, capitolul 12, pecetluiește cartea până la sfârșitul celor 1260 de ani. În Apocalipsa 10, vedem cărticica deschisă și timp nu va mai fi. În ediția română nu va mai fi nicio zăbavă sau timpul s-a împlinit. Este rezonabil să credem că cărticica deschisă și timp nu va mai fi
simbolizează mesajul profețiilor timpului din scrierile lui Daniel. Ele s-au împlinit acum, din anul 1799 și mai deplin din 1829, deschise pentru a fi înțelese și puse în aplicare de poporul lui Dumnezeu, cei înțelepți și curățiți. A fost începutul unei schimbări atât la nivel mondial cât și la nivel religios. În Apocalipsa 10, versetele 9 până la 10, citi: M-am dus la înger și am cerut să-mi dea cărticica. Ia-o, mi-a zis el, și mănânc-o. Ea îți va amărâ pântecele, dar în gura ta va fi dulce ca mierea. Am luat cărticica din mâna îngerului și am mâncat-o. În gura mea a fost dulce ca mierea, dar după ce am mâncat-o, mi s-au umplut pântecele de amărăciune. Da. Așa cum a fost prezis, mâncarea, înțelegerea profețiilor timpului cuprinse în cărticica deschisă, scrierile lui Daniel, a fost o dulce binecuvântare pentru inimile înțelepților. Dar pe măsură ce timpul trecea, a dus și la dezamăgiri amare. Aș vrea să mă opresc aici, dragii mei frați, și să vă întreb. Ați schimbat tot ce ați învățat despre planul viacurilor glorioase ale lui Dumnezeu cu situația în care să nu fi avut parte de dezamăgiri și descurajări aduse de această înțelegere? Nu cred că ați vrea. Mai este o ultimă profeție a timpului pe care ne-au cerut-o frații să o analizăm. Ea se găsește în Daniel 8, versetele 13 până la 14. Am auzit pe un sfânt vorbind și pe un alt sfânt a întrebat pe cel ce vorbea: În câtă vreme se va împlini vedenia despre desființarea jefei necurmate și despre urâciunea pustiirii? Până când va fi călcat în picioare sfântul locaș și oștiria? Și el mi-a zis: Până vor trece 2300 de seri și dimineți, apoi sfântul locaș va fi curățat. Așa cum am mai spus, jertfa necurmată sau continuă reprezintă jertfa de răscumpărare a Domnului nostru Isus, mereu eficientă, oferită odată pentru toți. Urăciunea pustiirii reprezintă liturgia romano-catolică sau transubstanțierea. Promulgarea acestei erori grosolane a înlocuit înțelegerea corectă a jertfei lui Iisus, oferită odată pentru totdeauna. Acest lucru a pângărit, de fapt, atât clasa oștirii, acei creștini nominali, neghină, cât și pe adevărații creștini sau clasa grâului, simbolizată aici prin Sfântul Locaș. În cea mai mare parte a viacului evanghelic, atât creștinii nominali, cât și adevărații creștini au fost călcați în picioare de sistemul papal. Cu toate acestea, așa cum prevede această profeție, va veni timpul când clasa sanctuarului a credincioșilor adevărați va fi curățată de aceasta și de alte erori murdare ale doctrinei și practicii false. Din cauza timpului, putem spune doar că cei 2300 de ani au început în anul 454 înainte de Hristos și s-au încheiat în anul 1846 după Hristos. Foarte interesant, la jumătatea distanței dintre ultimele două profeții ale timpului, între anul 1829 după Hristos și anul 1874 după Hristos. Cum a fost curățată clasa sanctuarului de erorile profanatoare în anul 1846 după Hristos? De fapt, lucrarea de curățire începuse cu secole înainte, prin eforturile binecuvântate ale multor reformatori înainte și în timpul Marii Reforme din anii 1500. La început, multe lucrări bune au fost săvârșite de reformatori, dar, cu timpul, mulți dintre ei au păstrat unele dintre doctrinele vechi din viacurile întunecate ale papalității și au continuat într-o formă de cooperare, mai mult sau mai puțin strânsă cu stăpânitorii pământului.
În Scriptură, acest lucru este considerat adulterul sau desfrânarea spirituală, o relație nelegitimă între religie și regii pământului. După mare dezamăgire din anul 1844, un grup de 800 de creștini confesionali s-au întâlnit pe data de 19 august 1846 la Londra, în Anglia. Scopul lor, printre altele, a fost de a contribui la stabilirea a ceea ce ar trebui să creadă un creștin evanghelic. În parte, aceasta a fost o reacție la marea trezire pe care o provocase mișcarea mileristă. Chiar și până în ziua de azi, ei au în componența lor aproximativ 79 de denominațiuni. Câteva dintre credințele lor declarate sunt că trebuie să crezi în Trinitate, că Iisus s-a înălțat la cer în trup, că se va întoarce văzut literal și că atunci când va avea loc Marea Judecată, morții vor ieși la lumină, cei salvați obțin în viața veșnică, iar cei pierduți suferind condamnarea veșnică. Această alianță evanghelică a fost doar o altă încercare greșită de a crea un nou mănunchi organizat de creștini ortodoxi din diferite confesiuni. Dacă te conformai declarațiilor lor de credință eronate, făcute de om, puteai intra în mănunchiul lor și să fii considerat creștin. Cu toate acestea, dacă nu credeai în toate doctrinele lor false, atunci, din punctul de vedere al lui Dumnezeu, erai considerat de el ca făcând parte din clasa sanctuarului său curățat, acum curățat de atâtea erori false și înșelătoare. În concluzie, anii 1800 au fost unele dintre cele mai aglomerate secole pentru dezvoltarea creștină. Din 1799, și în timpul sfârșitului, până în 1829 și 1846, Domnul a pregătit în mod activ o clasă sfântă, sfințită, de fecioare concepută de Spiritul Sfânt, chemate din bisericile babiloniene confuze, astfel încât să existe un nucleu credincios, gata să-L primească pe Fiul Său Iisus, pe care L-a trimis înapoi pentru a revendica ceea ce era de drept al Lui.